Salutare toată lumea, am revenit cu continuarea casei. Și ca Aurelian. Cerșetorul. Da. Cu fier vechi. Avem noi iar dacă vrei. Da, deja. Bă, ce, adică poate și casa asta. Bă, știu. Apoi dacă n-am fost atent, din cauza la Aurelian, tu ești de vină, numai tu de vină. A, uite ce handicapată Ai e. și prea mult. Ce handicapată e și casa asta. Din cauza ta. Nechiti. Fericit. Place de casa asta. E prea urâtă sau... Eu îți fac un parcuri bine. Și dă lemnul înapoi. E parcul pentru ieși. De-te, bă, puii mei. Băi, că-ți-mi jos. Ca tâmpitul. Băi, ce casă ești. Să-mi dai site de la vlogul tău să-l pui în descriere. Păi să te vadă lumea. Că doar nu de Kiki. Ești prea urât. Nu, lasă, nu. Deci lumea să nu dați like. Nu dau. Dați dislike. Dați. Simplu și ușor, cu gura. Bă. Este. Aurelian, e de vina ta. De ce am pus blocul ăsta? Din vina ta doar. Nu am din vina ta. Ia treci adu, bă, ia treci adu lemnul de jos. Treci adu lemnul de jos. Că te țip jos. Ăla care l-ai țăpat tu. Ăla. Că dezau cu toporul cap te omor. Aptă ăsta, topor de diver. Știu. Da-l dracu. Vin. Din cauza ta să termin. Stai să mă să-mi iau lemn. Tu ești prost. Stai să vedem. Stai, nu sări. Te omor. Unde, aici? Înăuntru, acolo. Bă! Nu are în casa ta. Ce? Da. Bună. Stai. Care? Ai murit? Da. Bă, ce, că eu te-ai văzut că stăteai în aer. Da. Păi dacă n-ai putut sări nici peste un bloc. Dacă te uiți pe filmare să vezi că stăteai în aer și ne-a dat în tine. S-am dat. Nici pentru pătrățean ai putut să... Stai cu mai cu... Ce? Jos, că am gătat casa. Da, e jos. Eu ți-am luat trepți. Nu sări în apă că te bat. Te bat. Își. De coardă. Stai un pic să-mi iau iPhone-ul, ca să văd. Aha, acum. Ah, ce bine e. Hai, sari, sari. Hai, mă, sari. Jet, du-te, bă. Auzi, bă, că e Aurelian la modă. Xerox, gata, e Xerox. E Xerox, gata. Ua, se vede ceva, se vede în casă, hai repede în casă. Stai, hai. Hai în casă, bă, repede. Hai, mă, în casă.
Dar nu spar blocul, că se face lumina repede. O parte e neagră și n-ai... Vezi că eu mă duc la shop, băi copile. Du-te, mă duc la shop, mă. Du-te, bă! Stai să vin de la shop. Acum urmează un lag infernal. Da, lumea urmează un lag infernal. Apă, tu ești prost. Uite, glowstone, glume, glowstone. Am luat? Oh, te întâi de la. Da, fac eu. Ce, mă? 5 glowstone, ce vezi? Une? Ai venit la shop? Băi, dacă ai venit așa după. Bine, mă, lag. Ce ai scris, mă? Că tu ai scris YOLO Polo, Eu? Yakuza, bă, nu eu. No. Mă bași pe mine la discuții, vei că ți-o iei. Și loc sunt pe acolo, lume! Lume, Dominic, mâine merge la școală. Atunci, bă. Dacă te dau eu la Evolca că ai lag. Da. Du-te, ale. Dacă nu iau, te scot afară de pistă. E, nu mergi. Acum, hai, intră în casă. O sta acolo. Nu pot spune că să vă stau în pauză. Nu pot. Ba da. Oare de ce să fac ușa? De lemn. Nu de lemn, o facem de iron. Aureliane, dă-mi 6 iron. Hai că ai! Da, hai să vezi cum e în casă. Aureliane, dă-mi 6 iron. Aurelian, dă-mi 6 iron. Aurelian, încă o dată mai spun. Da, uite-te cum e în casă. Ești cel mai bun. După aia uite-te cum e în casă. După aia nu te uita cum e casă. Hamba! 6. Ești cel mai bună când ai. Cel mai bun copil amărât. Da, de ce să dau după accept? Să fac ușe, domnul. De iron. Cum se întrebă 8? Tu nu știi să numeri. Stai să văd. 1, 2, 3, 6, întrebă, bă. Da, Noi iată și dăm, hai. Hai! Înăuntru. Cuțu? Aurelian? Normal, sunt boss. Trebuie și fermi un buton. Hei, nu da mine că ți-o iei. Știi și ce? Unde ești? Oh. Vezi că tu n-ai buton acolo. Șș, găină. Șș. Stai, bă, că acum, stai, ușor. Nu, până nu te desfac dacă o taci. Stai. Să-i pui butonul. Hai.